La Lidl știm că ceea ce ne leagă e tot ce contează. De aceea te ajutăm să oferi momente care... E alertă în România. Dani Mocanu. De aici de la Time Media, de la studioul numărul 1 din Pitești, împreună cu fratele meu Claudiu, facem piesa asta pentru toți prietenii mei, pentru toți interlopii României, din Timișoara, din Arad, din București, din Pitești, din Craiova. Pentru voi. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de gardă și de dușmani, că produc sume într-o noapte cât fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de gardă și de dușmani, că produc sume într-o noapte cât fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Miliarde găsesc fără încetare, ca în filmul Campo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare, ca în filmul Campo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider fanile. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider fanile. Miliarde găsesc fără încetare, ca în filmul Campo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare, ca în filmul Campo de Campi, au valiza cea mai